toate sunt pentru ea, poate ca să joace, să desfrute. Eu nu mă... Normal. Trebuie să mai ia ca-i copii. Dar ieri l-am făcut din nou, că aveam o grămadă de aplicații și nu-mi plăcea mie cum să mișcă și le-am șters pe toate, am făcut pus din nou ăsta. Practice mode. Așa. Ce melodie? Happy Birthday. Așa, viteza mijlocie. Uite, vezi? Și acum apeși pe litere, să zicem. Hai să începem cu O. Nu știu dacă se aude. Da. Bine, n-am eu timp să... Da. Așa, asta era pentru ea. Sunt o grămadă de cântece care poate să le... I-am descărcat un program simpatic pentru ea la matematică, care transformă orice număr în fracție, automat. Nu știu dacă merge. Da, spre exemplu, 12. Ce nu merge? Cu decimale era, stai așa, uitați-o. 0,5. Convert 1 pe 2. Asta așa era. 5,9. 5 în 3 și 9 pe 10. Pentru ea la matematică. Să-l dai la școală. Păi îmi zisese ea. Și calculator în engleză, care îi spune ce scrie, învață. Și bine, acum nu prea mai am așa multe prostii. Ieri, dacă era să ți-l arăt ieri, era jale ce era pe aici. Ce nu-mi place mie la iPhone-ul ăsta, că îți trebuie internet. La toate prostiile care le are în el, îți trebuie internet. Da, fără internet nu faci nimic. Asta e mișto. Dacă vrei să nu-ți umble cineva la telefon și l-ai în casă pe masă, nu poate să ți miște de acolo, că începe și urlă. Na. Spun una ușoară. Rămâne așa. Și dacă dau și eu. Și își cere pin acum, nu știu ce. Gata, știi că a umblat. Dar se aude și nu poți să-l oprești, dă nici oculare. Doar dacă îi bagi pinul. Și tu dacă îi bagi pinul trebuie să oprești telefonul ca să... Tare! Mai aveam un program care funcționa numai cu telefonul închis, oprit, în buton, doar dacă îi scoteai bateria nu mai funcționa de asta de localizare. Dacă ți-l fură, numai la iPhone merge să-l pui. Dacă ți-l fură, oriunde ar fi telefonul, ți-l găsești. Indiferent că e telefonul închis sau deschis. Numai dacă dacă îl resoftează, atunci poți să nu-l mai găsești. Bine, că de resoftat îți ia 10 minute. Dacă ai un laptop la tine, l-ai băgat în laptop, ai făcut... Bine, și dacă știi. Da. Dă-i!
multe care le am aici, jocuri și aplicații și astea sunt luate din Apple Store. Da? Da. Deci aș putea să le iau și eu. Alea da, ai putea să le iei și tu. Am eu programul la care ți-am zis eu, iPhone Box. Dacă intri cu ăla, intri în pagina aia, găsești toate aplicațiile care vrei tu să le descarci, dai dublu click pe ele și pe urmă te transferă automat în App Store. Sport de mai bine. De asta săracul ia uite, pleacă. S-a accidentat. Portarul? Cum s-a accidentat? Că n-a făcut nimic. Ba da, ieșind în poartă și s-a dus tocmai la poarta aia altă să facă el o manevră și nu știu ce a făcut deja. La picior. Poate se duce grămadă acasă. Da, da, văd că merge... ia uite, avea cu o oră scara. Bebe. Deci de n-a ratat Alvaro, Da, cred că... da, da. Dar ce-a făcut el? Nu e ziua lui. A dat o grămadă. Yes. Radu e bun rău. Dă-i! Nu pasa nada. Io non ho il telefono, me lo vedo cercare un momento. Posso cerrarlo? Clar. Mamă, mi-a fipt un picior aici acum. E de aici. Nu, pune mâna. Acolo, apasă mai tare să vezi. Vezi? Acolo a fi piciorul. La ureche, că poate mi se dop. Stai că... Am un dop și eu aici, am o problemă la ureche. Și uite. Face ceva de zis? Ei nu au rezervat acum, nu? Nu. Dacă a plecat ăla, Până la moarte. acum să reziste, să nu le dea ăștia. Ce să reziste? Să nu le dea gol. Ce să facă? Să reziste ca să nu le dea gol, dacă nu mai au schimbare. Taxează dacă nu faci schimbări. Dă-i. Nu, n-a fost gol. Ceva... A fost în aia. A fost exact în poartă, la picioarele lui ăla. Când a intrat mingea în poartă, nu e autogol? N-a fluierat. Nu, că n-a fost gol. A fost autogol.